Bună, dragilor, și bine ați revenit la o nouă citire. De această dată vreau să văd ce anume urmează în viața ta în următoarele 24 de ore din momentul în care vezi această citire, atât în planul iubirii, cât și în planul profesiei, dar și surpriza. La baza pachetului avem arcana majoră, steaua și optul de bâte. Eu văd aici că este o perioadă în care se comunică foarte eficient, poate să fie o perioadă în care a apărut o noutate în fața ta. Unii posibil să primiți aici un e-mail, un mesaj, un apel telefonic, ceva care să vă aducă aici o speranță. Posibil să aveți și o persoană care vă încurajează, care vă este alături, care vă susține. De asemenea, tot cu steaua aici, m-aș gândi că este vorba și despre o etapă în care te concentrezi foarte mult pe autenticitatea ta, te concentrezi foarte mult pe tine, pe sinele tău superior. Bun, dar este și o perioadă în care, uite, multe adevăruri se pot spune, multe lucruri pot ieși la suprafață. Hai să vedem în continuare, în plan personal, avem cavalerul de bâte. Deci aici, uite, e o perioadă în care ești foarte energic, entuziasmat, poate să fie și o perioadă în care vrei să cunoști pe cineva. Cavalerul de bâte vorbește și despre o persoană care face sport, care este activă. Deci poate e o perioadă a vieții tale în care ești mai activ decât de obicei. Pentru unii, simte aici o legătură foarte puternică cu ideea aceasta de rapiditate. Poate ești într-o perioadă în care ți se cere să faci lucrurile mai rapid. 6 de cupe. Tot în plan personal, aici o conexiune pe care eu o văd cu un suflet pereche sau cu o persoană mai tânără. De asemenea, văd o conexiune foarte puternică cu cineva din trecutul tău. 6 de cupe, uite, poate să reprezinte și o revelație pe care o poți avea. Dar aici, în unele cazuri, văd clar o veste pozitivă. Poate e o veste pozitivă legată de un proiect de suflet sau o veste pozitivă legată de dragoste sau de un prieten, o persoană apropiată. Hai să vedem. Cavalerul de bâte. Și avem așa, 10 de bâte, 3 de bâte. Din punct de vedere personal. Este o perioadă în care, uite, ai foarte multe lucruri de făcut. Doar că în această combinație eu m-aș gândi că iei totul pe rând. E ca și cum deja pui un pas înainte, deja răsufli ușurat sau ușurată. Deja simți că lucrurile funcționează ușor diferit. Hai să vedem. 6 de cupe. Și avem așa, asul de bâte și ermitul, o legătură cu zodia Fecioară. O veste bună aici, care poate să apară de la o persoană mai matură. Este vorba despre cineva care e foarte înțelept sau foarte înțeleaptă. De asemenea, văd aici și o conexiune pe care o poți avea cu o persoană care este mai singuratică din fire. Poate să fie, uite, vorba și despre o persoană foarte stăpână pe sine. Poate e cineva care își dorește aici foarte mult să se apropie de tine. Poate e cineva care își dorește mult să te ajute, să te sprijine. Avem justiția și regele de spade, o legătură cu zodia balanță și mai avem și o legătură cu alte zodii de aer. Vărsător, gemeni. Posibil aici o veste care apare de la un bărbat important din viața ta. Este vorba despre o persoană foarte bine organizată, este vorba despre o persoană foarte rațională, care atunci când spune că va face ceva se ține de cuvânt, însă în același timp m-aș gândi eu că poate să fie, uite, și un sprijin foarte mare pe care îl ai. Dar în cele mai multe cazuri, eu văd aici că e ceva care ține în special de sfera iubirii sau poate este vorba despre ceva important pentru sufletul tău. Uite, avem 10 de monede, asul de monede și valetul de cupe. Deci o bucurie, o oportunitate. Apoi avem aici soarele, o legătură cu zodia leu, deci e o perioadă în care lucrurile sunt mult mai clare din punct de vedere profesional, financiar. Unii poate reușiți aici să plătiți ceva sau reușiți să primiți niște bani, primiți un răspuns pozitiv.
Poate să fie și un moment în care tu ai un rol important la locul de muncă sau tu ești persoana care întreține atmosfera. Mai văd, bineînțeles, și o noutate care a apărut sau care urmează să apară și care are legătură cu un bărbat suspus. Fie este un șef, fie este vorba despre o femeie care are o energie mai masculină. Următorul mesaj e 10 de monede. Dragilor, eu aici văd clar, deci dacă așteptați un răspuns din punct de vedere profesional, financiar, acesta să știți că vine și este pozitiv. 10 de monede în acest context poate să reprezinte și faptul că se face lumină într-o situație legată de bani, o situație legată de, nu știu, o ședință. Hai să vedem soarele ce spune. Nebunul și 2 de monede. O revelație, mai văd aici. Poate să fie vorba despre o noutate plăcută, dar pentru unii poate să fie vorba și despre o sarcină suplimentară. Totuși, eu văd că ești într-o perioadă în care, uite aici, poți să vezi lucrurile mult mai clar, da? Ai mintea mult mai limpede și atunci poți să reușești aici să te împarți între două direcții, două locuri de muncă, două responsabilități. Dar mie mi-apare, uite, și o noutate extrem de plăcută pentru sufletul tău. Cinci de monede, 6 de spade. E ca și cum aici poate să fie și faptul că nu mai lucrezi singur sau singură. Sau poate să fie vorba și despre o rezolvare a unei probleme posibil de sănătate. Hai să vedem 10 de monede ce spune. Ok, și avem așa, steaua și valetul de monede, din nou e steaua. Eu cred aici că apare o noutate plăcută, e ca și cum ar fi un proiect nou, e ca și cum ar fi o persoană nouă, niște sarcini noi care apar și care, bineînțeles, necesită aici studiul tău, necesită dorința ta de a analiza lucrurile, necesită dorința ta de a lua totul încet și sigur. Uite, avem totuși și un 10 de cupe, deci wow! Wow! Și avem așa, atenție, turnul și cavalerul de cupe. Dragilor, aici ce văd eu e că poate să apară și o persoană foarte plăcută la locul de muncă. Sau printr-un proiect, nu știu, e cineva care are și gânduri de dragoste cu tine sau cineva care are și gânduri de a se apropia mai mult de tine, de sufletul tău. Cineva care îți face o surpriză foarte mare. Valetul de spade, temperanța, regele de cupe, o legătură, uite, cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești, mai avem zodia săgetător. Din punct de vedere profesional, da? Sau financiar, aici eu văd o rezolvare. Uite, este vorba despre un bărbat care e foarte curios din fire, vrea să știe mai multe lucruri despre sine, despre tine, despre proiect, despre situația asta. Da? E un bărbat aici care, uite, poate să aducă liniștea și pacea. Unii poate așteptați un răspuns din punct de vedere medical și atunci acesta vine și este pozitiv. Surpriza în toată această poveste, 4 de spade, 3 de spade, hopa, ceva se pune pe pauză. Sau surpriza are legătură cu o persoană care este într-o perioadă de pauză și care are inima frântă sau o persoană care se află într-o etapă diferită a vieții sale. Și avem așa, magicianul și cavalerul de bâte. Aici surpriza poate avea legătură cu o persoană care, nu știu, tot amână ceva. E o persoană care se aruncă așa cu capul înainte, zice gata, hai, vin la tine sau gata, facem, mergem acolo. Și când, da, și după vă treziți aici
că persoana asta, nu știu, e în pauză. Pentru alții poate să fie și o persoană care are niște probleme aici de sănătate sau niște probleme financiare. Doiul de cupe, luna, o legătură cu zodia pești. Surpriza are legătură cu dezamăgire în dragoste. A cuiva, sau o persoană care are inima frântă și care vine către tine și îți comunică acest lucru. Poate chiar surpriza poate să vină undeva la o vreme de seară, atenție, din partea unei persoane care se simte cu inima frântă. Dar nu este un personaj serios aici. Deci nu e un personaj serios. Uite, avem puterea și 6 de bâte, o legătură cu zodia leu. Surpriza poate avea legătură cu o luptă pe care persoana asta o duce. Sau cu o provocare. Este o provocare care ține de o decizie oficială sau este pur și simplu o ambiție a acestei persoane de a câștiga o luptă. Prin tot felul de mijloace, bineînțeles. Dar aici, ce văd eu, are legătură și cu o închidere karmică. E o situație care se repetă aici la nesfârșit. Asul de cupe, pajul de bâte. Surpriza, uite, are legătură poate cu o nouă persoană sau cu cineva din jurul tău care este mai imatur în felul său de a acționa și persoana aceasta cumva vrea să dați la pace sau persoana aceasta vine și îți propune ceva, nu? Doar că e cineva căruia este teamă să nu fie judecat sau cuiva este teamă de vorbele tale, cuiva este teamă de un anumit fel de a acționa. Și avem așa, faetonul și 7 de monede, o legătură cu zodia rac. Aici eu m-aș gândi că toată situația asta poate avea legătură și cu o veste din trecut care apare. Poate e o veste pe care tu o aștepți de mult timp și care abia acum se poate manifesta. Ai vrea un mesaj. E vorba de o așteptare mare. Uite, avem îndrăgostiții și cavalerul de spade. O legătură cu zodia Gemeni. Dar ce văd eu aici are legătură și cu o decizie rapidă pe care cineva o ia. Dar mai văd, bineînțeles, și că persoana asta poate să fie ceva mai intruziv, da? Ceva mai dură în exprimare, mai ascuțită la limbă. Mai vreau un mesaj. Și avem așa. 9 de cupe. 9 de cupe și 9 de spade. Da, surpriza are legătură cu o persoană care are foarte mari emoții. E o persoană care are foarte mari emoții, e o persoană care știe foarte bine ce își dorește. Avem așa, 10 de spade, 2 de spade. Nu știu, aici e cineva care nu acceptă un final și cineva care tot se agață cu dinții de ceva anume. Hai să vedem ce spune acest oracol cu surpriza. Wow! Surpriza, atenție, avem așa, păunul care reprezintă sănătate, sarcină, reprezintă abundență, reprezintă o persoană suspusă, o persoană care iese în evidență. Iar apoi avem așa, putere, resurse și copacul, stabilitate și creștere. Uite, iar că este o carte. Eu cred că are legătură cu cineva care își dorește aici ceva stabil, doar că nu e pregătit sau pregătită să acționeze și într-un mod matur, da? Într-un mod asumat. Că uite, mi-apare un bărbat puternic. Hai să vedem ce zice acest tarot, că sunt curioasă.
o veste care ține de o persoană, e o persoană credincioasă sau o persoană care ține foarte mult la anumite principii de viață și aici avem o problemă de sănătate. Poate surpriza are legătură cu cineva care are o problemă de sănătate sau cineva care e cumva la limita puterilor. Dar și o persoană care poate avea niște credințe bolnave, niște idei bolnave în cap. Mai vreau un mesaj. Călătorie, distanță, îndrăgostiții. Uite, surpriza poate avea legătură cu o călătorie. O călătorie care ține de dragoste, o călătorie care ține de un proiect foarte drag ție. Poate pentru unii să fie vorba despre cineva de la distanță. Dar mai văd clar și o persoană care se simte obosită, se simte împovărată de anumite activități sau cineva care nu vrea, repet, să acționeze. Să vedem ce spune acest oracol. Ok. E o persoană foarte curioasă în legătură cu un sfârșit. Cineva aici e curios și zice, uite, mai suntem sau nu mai stăm împreună? Mai continuăm prietenia sau nu o mai continuăm? Iar apoi avem așa, renaștere și alchimie. Este vorba despre cineva care își dorește, repet, o resetare, o renaștere într-o relație, într-o situație anume. Și avem pasiune. Ok. E ca și cum aici este o persoană care e conectată la tine, care se hrănește de la tine. Înțelepciune, ghidare și noroc. Pentru unii poate să fie și un noroc pe care îl aveți, o bucurie de la această persoană. E ca și cum vine o idee, vine o revelație. Hai să vedem ce spune acest tarot. Cartea căsătoriei, închisoare și a câștiga mulți bani. Și cineva aici care e prins într-un contract, într-o relație, într-o prietenie care îi pun piedici cumva, da? Îi închid anumite drumuri pe sfera financiară sau pentru alții poate să fie și un compromis care vi se propune. Aici trebuie să fiți foarte, foarte atenți pe acest compromis. Avem o persoană falsă. Deci atenție la o persoană falsă. Poate să fie cineva care vine și se plânge de niște lucruri inexistente sau se plânge de propria sa neputință de a acționa. Dar avem, uite, și o veste bună legată de niște bani, bani care vin pe neașteptate. Și avem un bărbat stabil, un bărbat și o femeie. Deci poate e vorba de o propunere legată de un cuplu. Da? Hai să vedem în încheiere și niște mesaje din acest oracol. Și avem așa, un nou început, dimineață, ghidare, viitor apropiat, planeta Uranus, zodia vărsător, noutăți, surpriză. Deci aici e
E un nou început, e o persoană, e un nou mod de acțiune, deci e o noutate care vine foarte, foarte rapid. Apoi avem cifra 3 cu mesajul informații. Iar ultimul mesaj e ziua de sâmbătă, zodia Vărsător, zodia Capricorn, planeta Saturn, da? Și avem aici o persoană vicleană, deci mare, mare atenție la o persoană vicleană. Niște informații, iar apoi avem inițiala U cu mesajul noroc. Unii poate știu eu, descoperiți un personaj viclean prin jurul vostru. Da? Cineva vine cu niște intenții și când colo e descoperit sau descoperită. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.